Dragi telespectatori, bună seara! Iată-ne că ne întâlnim la cea de-a treia emisiune Fotomagica, difuzată de postul Muntenia TV. O emisiune difuzată în fiecare miercuri, începând cu ora 20. Astăzi, așa cum ne-am obișnuit, foarte pe scurt vom discuta despre ceea ce am prezentat emisiunea trecută. Am început emisiunea trecută cu prezentarea sistemului digital. În speță am vorbit despre senzor, despre caracteristicile acestora, caracteristicile importante, cum sunt zgomotul de imagine, gama dinamică sau latitudinea de expunere și acea rezoluție în megapixeli despre care am făcut acea vorbire cu numărul megapixelor, că nu este bine să avem un număr foarte mare de megapixeli pe o suprafață foarte mică a senzorului. Astăzi vom vorbi despre principalul dispozitiv folosit în aparatura fotografică sau de filmare, fie că vorbim despre film, fie că vorbim despre digital. Vom vorbi despre obiectiv. Vom exemplifica până la sfârșitul emisiunii de ce am atâtea aparate, de ce am atâtea obiective. Trebuie să spunem de la început însă că se pot realiza imagini și fără obiectiv. Pare undeva absurd, dar vă voi demonstra că se poate. V-aș ruga slide-ul numărul 1, regia. Există un sistem plecând de la camera obscură în care nu există obiectiv. Eu am exemplificat prin două imagini. Se numește acest sistem pinhole, adică ceva făcut, un orificiu cu un ac de gămălie. În loc de obiectiv avem un orificiu cu un diametru sub 1 mm. Așa cum am văzut în cele două imagini, timpul de expunere a fost destul de mare, fiindcă și cantitatea de lumină a fost mică, în jur de 8 secunde timpul de expunere. Claritatea nu este tocmai satisfăcătoare, dar a ieșit o imagine. Indiferent că vorbim de aparate pe film sau digital, se pot realiza astfel de imagini numai cu o simplă mască în locul obiectivului prin care s-a realizat un mic orificiu, oricum sub 1 mm. Există un curent în lume în care se folosesc astfel de fotografii, există concursuri internaționale și există chiar și o zi Pinhole Camera. Este ultima duminică a lunii aprilie din fiecare an. Totuși este de domeniul trecutului, am vrut să vă demonstrez că se poate și fără obiectiv. Vorbind despre obiectiv, în general este un dispozitiv, toată lumea știe cum arată un obiectiv. Fie că vorbim de aparate vechi, fie că vorbim mai puțin vechi de 20, 30 de ani, 40 de ani, sau din zilele noastre, orice aparat are un obiectiv. Trebuie spus de la început că ceea ce face o fotografie bună este calitatea obiectivului și nu calitatea corpului, body, cum spunem noi. De aceea investiți, unul dintre sfaturi, investiți mai mult într-un obiectiv decât într-un corp de aparat. În principiu, un obiectiv este format fie dintr-o singură lentilă, un menisc convergent, cum avem, de exemplu, aceste aparate, un Kodak Brownie din anii 50, în care nu avem un obiectiv, ci avem o singură lentilă, deci nu se face o focalizare, este o focalizare, un compromis, dar curios, cam toate fotografiile ies relativ bune. Apoi avem un grup format, adică obiective formate din 3 lentile, din 5 lentile, ajungând până la ceea ce avem, considerăm performanță în zilele noastre, grupuri de câte 17, 20 și chiar mai multe lentile. Vorbim de obiective foarte scumpe, putem spune, acel cu alb pot să spun că în clasa lui este cel mai bun la ora actuală
produs de această firmă. Deci vreau să vă spun că a evoluat foarte mult tehnica, producătorii au înțeles ceea ce vă spuneam înainte în legătură cu calitatea imaginii, stă în obiectiv și nu în corpul aparatului sau eu știu ce facilități constructive au. V-aș ruga imaginea numărul 1 să fie puțin pe ecran cu distanța focală. Am schematizat în principiu un obiectiv realizat dintr-o singură lentilă și un film. Distanța focală este un parametru foarte important al obiectivului și reprezintă distanța de la centru optic al obiectivului până la senzor. Văd că în sfârșit. Ce se întâmplă? Distanța focală spune foarte multe despre un obiectiv, fiindcă dacă distanța focală este egală cu diagonala senzorului sau filmului, atunci vom vorbi despre o distanță focală normală și vorbim despre o distanță focală de ordinul a 50 de mm. Ce este sub 50 de mm se numește obiectiv superangular și vorbim de distanțe focale de 20, de 10 mm chiar. Ce este peste de 1,5 ori până la de 2 ori și mai mult decât distanța focală normală, vorbim de teleobiective, cum este acest obiectiv din dreapta mea. Mai există o categorie aparte de obiective, se numesc fisheye, sau ochi de pește, o distanță focală de în jur de 8 până la 10 mm și v-aș ruga, sunt două imagini. Imaginea numărul 2, ca să-și facă telespectatorul o idee ce înseamnă o fotografie printr-un fisheye, unde unghiul este foarte mare și pe margini ar trebui să vadă o curbură. Uitați, se văd acele curburi. Practic, imaginea normală și corectă este în mijlocul cadrului. De aceea, aceste obiective, vă mulțumesc. Vă rog următoarea cu imaginea numărul 3. Aceste obiective nu ar trebui folosite absolut deloc în portret, fiindcă s-ar denatura în așa hal imaginea. Uitați ce se întâmplă. Decât dacă vrem să, eu știu, gen caricatură sau dacă prin această imagine se poate considera chiar și o înjosire a acestui subiect. Vedeți, apar părți ale feței care sunt puternic deformate, oricum în niciun caz ceea ce ar fi real. Așa cum spuneam, se pot folosi, sunt obiective fixe, cu o distanță focală fixă, indiferent că sunt automate sau mecanice, chiar cu focusare automată, dar sunt și obiective cu o distanță focală variabilă în anumite limite, cum sunt aceste mecanice sau aceste obiective de clasă, să spunem noi, profesional. Noi cum am auzit și știm de zoom-uri. Acestea sunt zoom-uri. De fapt sunt obiective cu distanță focală, o distanță focală maximă și una minimă. Raportul dintre distanța focală și maximă și cea minimă este acel zoom, o cifră 5 ori, 10 ori, eu știu. Aici iar este o problemă de marketing, fiindcă producătorul a avut grijă, la fel ca la, eu știu, acea problemă cu megapixelii, unde a profitat de o slăbiciune a cumpărătorului. Același lucru se întâmplă și aici. Există o cursă nemaipomenită în culmea, în mărirea acelui zoom, acelor valori. Au ajuns zoom-uri de ori 18, ori 20, 22. Totuși trebuie să avem foarte, foarte mare grijă, deoarece aceste zoom-uri spre
extrema mare, spre extrema distanței focale mari, denaturează, nu că denaturează imaginea pur și simplu, apar aberații cromatice care oricum există, apar deformări și imaginea nu va fi așa de clară, sharp, cum zic unii fotografi. De aceea trebuie să ne ferim de astfel de distanțe focale nemai întâlnite și nemai pomenite, care la prima vedere iau ochii cumpărătorului. V-aș ruga slide-ul numărul 2 cu distanțele focale diferite, unde am dat un exemplu format din 3 imagini, o distanță focală mică de 20 de mm, uitați, apoi o distanță focală de 50 de mm, s-a apropiat puțin, și o distanță focală de 100 de mm, cred că nu este de la începutul, da, în care practic se vede cum se apropie imaginea. V-am explicat ceea ce se întâmplă cu o imagine cu un zoom foarte mare. Un teleobiectiv, să nu ne, eu știu, bucurăm la 300-500 de milimetri, deci valori din acestea foarte mari, fiindcă pe lângă faptul că oricât ar fi de bine construit din punct de vedere optic obiectivul, nu va fi chiar așa performant la marginea superioară, la extrema superioară, iar o problemă care apare este acel tremurat, fiindcă cu cât distanța focală este mai mare, cu atât unghiul de cuprindere este mai mic și automat orice fel de tremurat se transmite pe senzor și atunci imaginea va apărea mișcată, puțin blurată pe tot cadrul, și de aceea este bine când folosim un aparat să nu-l ținem, eu știu, copilărește cu 2 degete sau să ne jucăm, fiindcă riscul de a mișca fotografia, cum se spune în popor, o fotografie mișcată, este foarte mare. O priză foarte bună, dacă se poate dacă se poate cotul lipit de corp, și cât mai stabil. Tragem aer în piept, declanșăm și apoi expirăm. Sigur, la un moment dat aceste lucruri se fac din instinct, nu trebuie să le mai gândim și atunci putem să facem din mână chiar fotografii nemișcate de o secundă. Nu spun mai mult, dar de o secundă se pot realiza. Am spus data trecută, v-am promis că vom discuta despre cum vom încerca noi un obiectiv sau ce defecte apar la obiective sau cum facem să ne ferim de aceste defecte. Cele mai mari probleme care apar la obiective este acea incapacitate de a focusa, deci de a realiza o claritate maximă pe subiect. V-aș ruga, sunt 2 metode pentru a verifica un obiectiv. V-aș ruga imaginea numărul 4, verificare de focus, și să o țineți puțin mai mult pe ecran. Există o imagine de test, uitați-o pe aceasta. Pe articolul emisiune, vedeți că există site-ul emisiune tv.fotomagica.ro, va fi un articol pentru această emisiune. Veți putea descărca efectiv această imagine. O proiectați pe un calculator, pe un ecran LCD sau, eu știu, LED, de televizor, de monitor, de laptop, de ce vreți dumneavoastră, și încercați să o fotografiați. Dacă apare corect sau apare chiar un moar, cei mai în vârstă știu ce este acel moar, hai să spunem, apar ca niște valuri colorate, atunci vorbim despre un obiectiv sănătos, un obiectiv care poate realiza o imagine corectă din punct de vedere al clarității. Vă mulțumesc! O altă modalitate la îndemâna oricui, fiindcă se poate face și pe stradă, nu trebuie, eu știu, musai, trebuie puțin să cunoaștem principiul. V-aș ruga imaginea numărul 5.
plecând, ideea este un scris de carte, de revistă, de orice vreți dumneavoastră, deschidem la maximum obiectivul și sub un unghi de 45 de grade aproximativ fotografiem această pagină. Dar mai înainte trasăm o linie ca referință, în primul rând pentru a se vei da posibilitatea aparatului să-și facă o autofocusare corectă și, cum am spus, o avem de reper. Puteți folosi chiar și un blitz în acea imagine. Dacă un obiectiv este corect și noi am focalizat pe acea linie va ieși clară în cadru, ce este deasupra și ce este sub linie va ieși blurat. Deci va ieși autofocus, cum spun americanii. Deci va ieși nefocusat, neclar. Dacă cumva se întâmplă ca noi să focalizăm pe acea linie, iar partea clară să fie deasupra rândului sau de desubt, eu știu, un rând, două, atunci într-adevăr există o problemă cu acel obiectiv în ceea ce privește focusarea. Și atunci spunem noi că este puțin bolnav de front focus sau back focus, adică realizează un focus înainte sau înapoi, în partea de înapoi a reperului pe care l-am făcut noi. În limite rezonabile și mici, această anomalie constructivă, în primul rând, se poate realiza chiar de către aparat. Dacă este un aparat mai performant, există o opțiune de a ajusta acest focus în limite, vă spun, foarte mici, dar uneori salvatoare. Dacă aparatul nu poate realiza această ajustare, singura, eu știu, variantă este un service autorizat care, sigur, cu siguranță va rezolva problema. Când vorbim despre obiective, trebuie să vorbim musai și despre diafragmă. Diafragma este un ansamblu mecanic, în primul rând, format din, dacă puteți să focalizați puțin, format din niște tăblițe, niște lamele subțiri. Aceasta este o diafragmă de la un obiectiv din zilele noastre, care din păcate a murit. Ea este comandată electronic și în funcție de comandă se deschide sau se închide. Problema care se pune este că vom vorbi mai mult despre diafragmă, probabil vom avea o emisiune întreagă când vom vorbi despre principala aplicație sau principalul efect al micșorării sau măririi diafragmei atunci când vorbim despre un cadru, și anume controlul câmpului de adâncimea câmpului de profunzime. V-aș ruga imaginea numărul 6 cu acel câmp de profunzime. Nu știu în ce măsură se poate vedea, este mult mai mare decât imaginea este mai mică. Practic vom vedea în prim plan o plantă care este clară, iar în spate background-ul, planul 2, planul depărtat, este neclar. Tocmai printr-o deschidere mare, cum vom vorbi poate o emisiune întreagă la compoziție despre acest aspect, obținem o imagine în care vom separa un cadru, un obiect, un subiect din prim plan față de restul planului. Vă mulțumesc că pe obiective sau pe display-ul aparatului vom vedea, când vorbim despre diafragmă, vom vedea niște gradații de genul 2,8, 4, 5,6, 8, 11, 16, știu, așa mai departe. Acestea sunt niște cifre care indică practic cât de deschisă este diafragma. Cu cât cifra este mai mare, cu atât diafragma este mai închisă, deci în obiectiv pătrunde mai puțină lumină. O treaptă, dacă închidem o treaptă,
cantitatea de lumină se înjumătățește. Este o relație matematică destul de simplă, care pleacă de la această înjumătățire a cantității de lumină față de suprafața orificiului. Diafragma o putem asemăna așa, ca să ne facem o idee, exact ca un robinet care îl închidem sau deschidem și va curge mai multă sau mai puțină apă într-o unitate de timp. De aceea, dacă închidem diafragma, cantitatea de lumină va fi mai mică, dacă o deschidem va fi mai mare și se va dubla cu fiecare treaptă sau se va micșora. Aș vrea să, fiindcă m-am reușit să mă încadrez puțin în timp, aș vrea să prezint de-a lungul timpului cum a rezolvat producătorul această problemă a diafragmei. Diafragma întotdeauna va fi în centrul optic al obiectivului. Chiar în 1914 obiectivul era format din două subansamble, un subansamblu din două lentile. Dacă puteți focaliza aici, vedeți diafragma, uitați, se mărește, iar în spate mai există o altă lentilă. Așa a înțeles în 1914 firma Kodak să rezolve această problemă. 25-30 de ani mai târziu, totul a devenit compact, iar inclusiv mecanismul de declanșare și obiectivul, chiar dacă era format din 3 lentile, nu mai era detașabil, nu mai exista riscul ca, eu știu, o mână neautorizată să umble pe unde nu trebuie. Până în anii 40, aceste lentile nu au fost tratate antireflex și se pierdea o mare cantitate de lumină deoarece aceasta se reflecta. După acei ani, un procedeu chimic oarecum simplu, prin depunerea unor fluoruri, a reușit ca, eu știu, dacă vorbim de astfel de obiective vechi, în care se transmitea, se reflecta și 20% din lumina primită, s-a ajuns în zilele noastre pe obiective serioase ca mai puțin de 1% din această lumină să fie reflectată. Așa cum vedeți, bine, au un filtru UV. Dacă vă uitați în lumină, eu știu, veți vedea o culoare, uitați, o culoare albăstruie, violetă, verzuie, tocmai acel este stratul antireflex, care este bine să nu fie zgâriat sau, eu știu, când ștergeți obiectivele astea, să le ștergeți, eu știu, cu o microfibră sau numai anumite produse destinate acestor obiective. A urmat acel aparat, cum am spus, anii 50, o singură lentilă, după aceea a urmat o cursă a măririi numărului de lentile, tocmai pentru îmbunătățirea performanțelor optice ale aparatului. V-am spus, de la 3-5 lentile s-a ajuns peste 20 de lentile în zilele noastre. Totul se face electronic, absolut totul este prelucrat electronic, deci și de computer, deci diferențe foarte mici, diferențe între obiective de aceeași clasă nu există. Cu toate acestea, v-am spus, datorită acelor mici defecte sau chiar șocuri mecanice să apară acel back focus sau front focus, deci acea imposibilitate de a focusa, de a realiza o claritate rezonabilă. Vom vorbi acum și despre medii de stocare, fiindcă ce este o fotografie fără a avea un film sau ce este o fotografie digitală fără a avea un card. Carduri sunt caracterizate, bine, sunt carduri SD, Secure Digital sau CF, Compact Flash, cele mai utilizate. Sunt aparate care au pot fi montate chiar și un SD și un Compact Flash în interiorul acestora. Este caracterizat de o capacitate, de obicei în gigabyte, 16, 32, 64
de gigabytes, cât să cuprindă foarte, foarte multe mii de fotografii la rezoluții mare sau 10 de minute de filmare în cazul în care vom folosi un aparat de filmat. Mai există, trebuie să avem foarte mare grijă, ceea ce le diferă ca preț este viteza de transfer a informații. O viteză de 40 MB pe secundă este suficientă pentru a filma cu un astfel de card. Dacă fără obiectiv și fără un card de memorie nu putem realiza o fotografie normală, totuși putem realiza fără alte accesorii. Totuși, un blitz este nelipsit. Blitzuri au existat înainte, ce ați văzut prin film, era un praf de magneziu, făcea foarte, foarte mult fum, era cam contraindicat în spații închise și chiar limitat. Apoi au apărut aceste, uitați, blitzuri de unică folosință cu praf de magneziu și cu un impuls electric se aprindea, se termina, se arunca, se înlocuia. Au apărut apoi blitzuri electronice, odată cu apariția tranzistoarelor, acestor componente care în principal amplifică curentul electric, ajungând la blitzuri foarte, foarte, foarte performante care își reglează cantitatea de lumină în funcție de necesitate. Deci, practic, nu veți avea un cadru nereușit sau prea întunecat sau prea ars, cum spune. Există și blitzuri de studio cu o putere foarte mare, fiindcă un blitz este caracterizat de un număr director care depinde de diafragmă și distanța până la subiect. Acest blitz are o putere foarte mare în comparație cu un blitz obișnuit. Există blitzuri și pe aparatele de fotografiat, majoritatea le avem, cu toate acestea aparatele profesionale nu au blitz pe ele. Nu este singur exemplar, cam tot ce înseamnă aparat profesional nu veți găsi un blitz care să se deschidă, ci doar blitz suplimentar. Mai există chiar și fel de telecomenzi, distanță la 50-100 de metri se poate declanșa un aparat de fotografiat din mână sau pe aparat. Mai există astfel de sisteme, pe aparat se montează emițătorul, receptorul pe blitz sau eu știu ceea ce dorim să declanșăm, eventual un alt aparat. La fel, sigur, o distanță de 50 de metri fără probleme pe 4 canale, ca să nu se influențeze între ele. Acum vom vorbi despre filtre, vom vorbi probabil într-o emisiune separată. Vom vorbi despre sfaturile emisiunii. Evitați să cumpărați, așa cum am spus, acele compacte cu un zoom foarte mare, 12, 18, deci au început să întreacă în astfel de zoomuri, deoarece performanțele vor scădea. Iar dacă doriți să cumpărați un obiectiv second-hand de pe site-urile de vânzări, cumpărări specifice, evitați să-l cumpărați fără a-l proba, așa cum am spus eu prin acele două metode. Riscați să cumpărați un obiectiv care probabil veți mai investi ceva bani să-l rezolvați. Răspunsul emisiunii, am primit o întrebare, zic eu, de foarte justificată. Domnul Georgescu Alin din Iași, nu vă mirați, emisiunea, având în vedere faptul că este înregistrată, este văzută în toată țara, dar și în alte țări. Până am văzut, am luat un extras, Spania, Anglia, Italia, Statele Unite, Peru, Belgia, Cuveit, Grecia și altele. Mă bucur că este apreciată emisiunea, mă bucur că persoane care sunt la începutul, eu știu, acestui hobby au ce învăța din această emisiune. Revenind, domnul Georgescu Alin, ce facem? A spune că a înțeles acea problemă cu megapixele, că este o problemă de marketing, cum spuneam, dar ce facem? Că există aceste compacte, găsești pe piață numai 12, 15, 18 megapixeli. O întrebare justificată. Pentru a evita, răspunsul este pentru a evita
acel zgomot de imagine, folosiți un ISO, vom vorbi data viitoare, un ISO mai mic, deci o sensibilitate mai mică, iar dacă aparatul vă poate, aveți această facilitate de a mări sau de a micșora rezoluția, încercați să micșorați rezoluția, să faceți fotografii cu o rezoluție, eu știu, mai mică, așa cum am spus, un 4-5 megapixeli, este de ajuns pentru a vedea o imagine în condiții normale de claritate, fie pe monitor, fie pe un televizor, sau de a printa un A4, un print A4, fără nici cea mai mică problemă. Sper că emisiunea a fost înțeleasă, a făcut trecerea la ceea ce va urma data viitoare când vom vorbi despre expunere, o problemă foarte spinoasă. Și de aceea această emisiune despre expunere va fi ultima despre tehnica fotografică. Vom intra în compoziție, lucruri mult mai practice și mai, eu știu, mai atractive. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă urez o seară plăcută. La revedere!